Vă salut, dragilor! Pentru că astăzi este luni, este ziua în care răspund întrebărilor voastre. Am primit o întrebare care mi-a atras atenția în mod special. Poate avea un părinte cu mai mulți copii preferați? E capabil sau capabilă o mamă sau un tată să-și iubească toți copiii la fel? Înainte de toate, aș vrea să înțelegem un lucru, că orice părinte care are mai mulți copii, în marea majoritate a cazurilor, are un copil preferat, în ciuda faptului că nu recunoaște. Nu vreau să generalizez, însă, de cele mai multe ori, se creează o conexiune a părintelui mai apropiată cu copilul în care se regăsește cel mai mult. Mai exact, copilul oglindă, așa cum îl numim noi în termen de specialitate. Așa că sunt diverse situațiile. Uneori părintele se atașează mai mult de primul născut, alteori de ultimul născut. În alte situații, părinții se pot atașa de cel mai sensibil sau de cel mai slab de înger sau, de ce nu, se poate atașa de copilul cu cel mai mult potențial. Sunt un infinit de situații. Din păcate pentru părinți, copiii simt dacă sunt sau nu preferați. Așa că consecințele favorismelor părinților pot fi traumatice deopotrivă, atât pentru cei defavorizați, cât și pentru cei favorizați. Este atât de important ca părinții să se comporte la fel cu toți copiii, încât nu vă puteți imagina ce dezastre emoționale se pot produce. Este crucial ca părinții să le demonstreze afecțiune în mod egal, să-i încurajeze și să le pună limite adecvat și echilibrat. Dacă este capabil sau capabilă o mamă sau un tată să-și iubească toți copiii, desigur, în inima unui părinte au loc toți copiii în mod egal. Însă, pentru a se ajunge în acest punct, părinții trebuie să aibă parte de o dezvoltare emoțională, astfel încât să-și înțeleagă propriile proiecții, emoții, identificări sau contra-identificări cu proprii copii. În momentul în care un părinte își vede o parte din părintele său, mai exact bunica sau bunicul copilului, există posibilitatea să se identifice sau să se contra-identifice cu propriul copil, în funcție de relația bună sau precară pe care a avut-o cu bunicul copilului. De aceea, avem nevoie de părinți conștienți de bagajul emoțional cu care vin în spate, astfel încât să nu ajungă să-și verse frustrările față de copii. Sper că aceste gânduri să vă ajute și aștept în continuare mesajele voastre și nu uitați, în fiecare sâmbătă, începând cu ora 20, ne vedem într-un nou episod marca Super Nanny. Mie îmi place ce fac. Sper ca vouă să vă placă ce vedeți. Vă îmbrățișez plenar!